Bună ziua și bine ați venit la Legea României! Astăzi discutăm despre modificările recente ale codului fiscal care vor intra în vigoare în 2025 și cum te vor afecta acestea. Începând cu 1 ianuarie 2025, impozitul pe dividende va crește de la 8% la 10%. Această modificare se aplică tuturor contribuabililor companii, persoane fizice și nerezidenți. De exemplu, dacă primești dividende de 10.000 de lei, impozitul va crește de la 800 de lei la 1.000 de lei. Pentru micro-întreprinderi, cota de impozitare de 3% se va aplica activităților principale sau secundare, corespunzătoare codurilor CAEN 6210, dezvoltare software la comandă, 6290, alte activități de servicii IT, 5611, restaurante, 5612, activități de alimentație mobilă și 5622, alte servicii de alimentație non-vasenată. Dacă afacerea ta se încadrează în aceste categorii, asigură-te că ești pregătit pentru noile reglementări. Dacă afacerea ta se încadrează în aceste categorii, asigură-te că ești pregătit pentru noile reglementări. De asemenea, TVA-ul va crește de la 9 la 19% pentru alimentele care conțin cel puțin 10 grame pe 100 de grame de zahăr adăugat sau berea fără alcool. În plus, produsele eco și bio, inclusiv livrarea și instalarea panourilor fotovoltaice, vor avea o creștere a TVA-ului de la 5 la 9%. În plus, începând cu 1 ianuarie 2025, se vor introduce cote de impozitare uniforme pentru același tip de clădire, indiferent de proprietar, și se va elimina noțiunea de clădiri cu utilizare mixtă. Aceste schimbări urmăresc simplificarea sistemului fiscal și eliminarea ambiguităților. Pentru a rămâne informat despre toate modificările legislative, abonează-te la canalul nostru și apasă pe clopoțel pentru notificări.